Bine v-am găsit la podcastul Dynamic Learning și mulțumesc colegilor mei de la Dynamic Learning că sunt astăzi alături de mine. Tema pe care am ales-o astăzi este eficiență și performanță managerială prin programele Dynamic Learning. Și aș vrea să încep cu tine, Ariana, și să ne spui care sunt cele mai bune practici și designul în implementarea unui program de performance management într-o organizație. Da, mulțumesc, Claudiu, pentru întrebare. Acum, dacă ne uităm un picuț în ce context suntem, e mileniul 3, suntem post-pandemie, paradigmele legate despre ce înseamnă muncă și cum este ea măsurată s-au cam transformat. Prezența tehnologiei, automatizării și mai ales a inteligenței artificiale pune în dificultate foarte mult segmentul de business și toată lumea caută răspunsuri din punctul ăsta de vedere. Acum, pentru că această paradigmă și întrucâtva s-a întâmplat acest shift, când te uiți la performanță și te uiți la managementul performanței, e important să înțelegi și să ai pe undeva claritatea și atenția și focusul în a înțelege exact ceea ce vrei să măsori. Acum, bineînțeles că designul unui program de management al performanței se întâmplă în raport cu tipul de business în care te afli. Și aici, evident, te poți uita la metodologia clasică pe care un asemenea proces îl presupune, plecând de la stabilirea de obiective, de la monitorizare de performanță prin indicatori, la toate competențele legate de feedback și de coaching pe care un manager e important să le dobândească astfel încât să știe ce măsoară, vorba americanilor, what get measured, get done, că altfel nu știm. Și bineînțeles, nu în ultimul rând, să fii foarte convins că modul în care recompensezi, motivezi și stabilești planuri de carieră sau de succesiune se întâmplă. Deci, cam în mare, un proces de genul acesta putem oricând să documentăm. Acum, pentru că vorbeam de mileniul 3, pentru că vorbeam de AI și de întrebarea că cine o să ajungă să facă evaluare de performanță, AI sau omul? Un manager, un lider informat în mileniul 3 are nevoie de date ca să poată să ia deciziile de care e nevoie în evaluarea de performanță și, bineînțeles, nu în ultimul rând, e nevoie să-și schimbe puțin perspectiva. Adică o să discutăm despre anume calități de leadership care se duc mai mult în zona de coaching, de mentorat, de adaptabilitate, de flexibilitate, de agilitate și de modul în care pui la bătaie empatia și, bineînțeles, nu în ultimul rând, grija pe care o ai, astfel încât să-i ajuți pe toți cei pe care îi conduci să se acomodeze sau să se adapteze unui mediu care este foarte dinamic, având în vedere că toți suntem într-o zonă de activitate hibrid. Nu mai seamănă nimic cu ceea ce știam noi. Drept pentru care la Dynamic Learning avem un portofoliu de cursuri și colegii mei traineri și consultanți pot adresa atât prin programul de Next Level Management toate competențele despre care am discutat mai devreme, care vizează leadership, coaching, managementul schimbării, inteligență emoțională, finance for non-financial și managementul performanței și modul în care facem stabilire de obiective și nu numai, astfel încât prin programele acestea să putem contribui la implementarea, să-i spunem, unui proces de succes în organizație care va fi aliniat cu viziunea și strategia pe care companiile le au în ceea ce înseamnă provocările de business pe care le au în lumea modernă. Super, mersi, Arina.